Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit! Sunt Maria Filimon și vă invit să trecem în revistă cele mai importante evenimente politice care au avut loc săptămâna ce a trecut. Iată principalele titluri. În perioada 9-11 ianuarie, procurorii din Republica Moldova s-au aflat în Franța, unde au participat la percheziții în dosarul frauda bancară. SIS avertizează, un grup de persoane pregătește o amplă campanie de dezinformare și manipulare. Atragerea investițiilor străine și crearea locurilor de muncă sunt principalele obiective setate pentru acest an. În perioada 9-11 ianuarie, procurorii din Republica Moldova s-au aflat în Franța, unde au participat la percheziții în dosarul frauda bancară. Anterior, aceste deplasări în Franța au fost aplicate sechestre pe mai multe bunuri imobile care aparțin lui Plahotniuc. Bunurile sechestrate se ridică la peste 110 milioane lei. Șefa Procuraturii Anticorupție Veronica Dragalin, adjunctul procurorului șef al Procuraturii Anticorupție Octavian Iachimovski și șeful Direcției Investigații Financiare din cadrul ARBI Vitalie Racu au oferit detalii noi din cadrul cauzei penale frauda bancară. În ultimul an, Republica Moldova, autoritățile din Republica Moldova au fost foarte active din punct de vedere de cooperarea internațională, mai ales cu jurisdicțiile din Uniunea Europeană. Am avut oportunitatea să participăm la mai multe conferințe internaționale, dar să avem și ședințe bilaterale în alte țări. De fiecare dată când aveam oportunitatea să călătorim în alte țări, să participăm la așa conferință, la așa ședințe bilaterale, noi vorbim cu procurorii și ofițerii din alte țări, unde avem probe, avem bunuri cumpărate în alte țări cu banii sustrași din Republica Moldova. În ultima perioadă, ofițerii anticorupție de la PA și CNA au colaborat cu omologii din Franța. Astfel, pe teritoriul Republicii Moldova au fost emise autorizații de la judecători pentru acțiuni pe teritoriul francez, percheziții, audieri, înghețeri de bunuri. Scopul deplasării a fost efectuarea perchezițiilor în aceste bunuri imobile, precum și la alte persoane, pentru a acumula probe incontestabile, ce ar dovedi apartenența acestor bunuri imobile, anume la familia Plahotniuc. Aceste bunuri erau înscrise pe companii înregistrate atât în Franța cât și în Cipru. Aparent nu exista nicio legătură dintre aceste companii cu Vladimir Plahotniuc. Totuși, probele care am reușit să le administrăm pe parcursul acestei perioade, în rezultatul acestor percheziții, dovedesc indubitabil că aceste bunuri aparțin lui. De asemenea, au fost audiate mai multe persoane cu referire la aceste fapte. Deci, la concret, au fost depistate pe teritoriul Franței bunuri imobile, un apartament în orașul Sies. În acest apartament a fost depistat o rudă foarte apropiată al Vladimir Plahotniuc. În cadrul acestor percheziții s-au depistat și ridicat aproximativ 92.000 de euro și 3.000 de franci. Iachimovski a spus că urmează ca probele administrate să fie transmise în Republica Moldova și ulterior va fi și o decizie a judecătorilor. Suntem convinși că probele care le-am administrat noi dovedesc implicarea domnului Plahotniuc și vinovăția sa în frauda bancară și în rezultatul sentinței, instanța, dacă se va convinge de probele noastre, va dispune confiscarea acestor bunuri. Amintim că marți, Anatolie Blonski, unul dintre figuranții în dosarul numit generic frauda bancară, a fost eliberat din arest preventiv în schimbul garanțiilor personale ale trei persoane. Acestea au plătit în total 12.000 de lei. Decizia a fost luată de magistratul Gheorghe Bălan de la judecătoria Chișinău, sediul Buicani. Data alegerilor prezidențiale va fi stabilită de legislativ cu cel puțin 60 de zile înainte de ziua scrutinului. Codul electoral a fost modificat. Proiectul de modificare a codului electoral și a legii privind partidele politice a fost adoptat de Parlament la sfârșitul sesiunii de toamnă și are drept scop îmbunătățirea procesului electoral, precum și asigurarea transparenței și echității în desfășurarea alegerilor. Referendumul republican va putea fi organizat în ziua desfășurării alegerilor parlamentare și prezidențiale. Un amendament care prevede acest lucru a fost propus de către deputata PAS, Veronica Roșca, la proiectul de lege care vizează îmbunătățirea procesului electoral. Documentul a fost aprobat vineri 28 decembrie. În a doua lectură de 58 de deputați. Președinta Maia Sandu și-a anunțat candidatura la un nou mandat și a solicitat Parlamentului Republicii Moldova să organizeze în toamna anului 2024 un referendum axat pe parcursul european al țării.
Deputații Blocului Comuniștilor și Socialiștilor au părăsit ședința plenară a Parlamentului în semn de protest față de decizia Curții Constituționale de invalidare a mandatului de deputat al candidatului supleant pe listele Blocului Comuniștilor și Socialiștilor, Svetlana Popa. Anunțul a fost făcut în debutul ședinței de președintele fracțiunii Blocului Comuniștilor și Socialiștilor, Vlad Bătrâncea. În această situație, în formă de protest, fracțiunea Blocului Comuniștilor și Socialiștilor va boicota și această ședință. Mersi. În replică la cele spuse de Bătrâncea, președintele Parlamentului Igor Grosu a întrebat membrii BCS de ce nu au mai venit la ședință. Stimați colegi, eu îmi pun întrebarea, de ce ați mai venit? De ce ați mai venit? Salariul să-l luați. Eu zic să vă stea salariul de azi în gât. Scuzați pentru așa urare. Da. Câte ni sunt țării să vii tu și să pleci, nici nu ai dovedit să încălzești scaunul măcar. La hodină. Amintim că magistrații CCM au respins la data de 16 ianuarie cererea Comisiei Electorale Centrale privind validarea mandatului de deputat al candidatului pe listele blocului PCRM-PSRM Svetlana Popa. Hotărârea a fost luată după ce Curtea de Apel Chișinău a recunoscut că Popa este vinovată de exces de putere în dosarul planurilor urbanistice zonale. Astfel, Popa a fost obligată să achite o amendă în mărime de 3.000 de lei și a fost privată de dreptul de a exercita funcția de consilier în cadrul Consiliului Municipal Chișinău pe un termen de 8 luni. Fracțiunea Partidului Acțiune și Solidaritate are un nou deputat. Este vorba despre Ion Poia, al cărui mandat a fost validat de Curtea Constituțională. Deputatul a fost salutat în cadrul ședinței plenare a Parlamentului. Potrivit unui comunicat al legislativului, Ion Poia este contabil de meserie, absolvent al Universității Libere Internaționale din Moldova. A deținut mandată de consilier municipal și raional. Mandatul de deputat de pe lista Partidului Acțiune și Solidaritate a devenit vacant după ce Gheorghe Aghiorghiesei a fost ales primar al comunei Vârzărești din raionul Nisporeni. Totodată, la ședința plenară a fost aprobat proiectul de hotărâre prin care se ia act de cererea de demisie a Galinei Sa, care a fost depusă din motive personale. Respectiv, un mandat care aparține fracțiunii PAS a devenit vacant. În conformitate cu legea despre statutul deputatului în Parlament, mandatul vacant va fi atribuit supleantului imediat următor de pe lista concurentului electoral Partidul Acțiune și Solidaritate. Promolex a venit cu o reacție referitor la sesiunea extraordinară a Parlamentului din data de 18 ianuarie. Instituția afirmă că organizarea ședinței nu pare justificată. Mai mult, Promolex menționează că în cadrul acesteia, transparența decizională a fost afectată în proporție de 60%. Organizarea sesiunii extraordinare a Parlamentului a fost nejustificată, afirmă Promolex. În lipsa proiectelor cu regim prioritar sau de urgență, organizarea sesiunii extraordinare nu poate fi justificată, chiar dacă a fost motivată de președintele Parlamentului prin necesitatea de a promova urgent o serie de acte normative care să reglementeze probleme ce țin de evaluarea integrității instituționale, reforma în domeniul justiției, a legislației electorale și a partidelor politice. Ordinea de zi a ședinței a inclus în total 5 proiecte, după ce, la propunerea autorului, a fost exclus proiectul pentru modificarea legii cu privire la procuratură. Totuși, un singur proiect a fost examinat în regim de urgență. Mai mult, conform datelor Promolex, transparența decizională a fost afectată în proporție de 60%, adică în cazul a 3 proiecte, prin nesolicitarea, neacordarea sau nepublicarea unor acte aferente proiectelor, avizul guvernului, avizele comisiilor permanente și varianta finală a proiectului redactat. Totodată, Promolex reiterează că lipsa opoziției parlamentare de la ședințele plenare nu asigură dezbateri autentice ale proiectelor de acte normative. Pe 18 ianuarie, Parlamentul s-a întrunit în ședință extraordinară. Nici de această dată, sesiunea nu s-a lăsat fără boicotarea ordinară a opoziției. Președintele Parlamentului, Igor Grosu, s-a arătat nemulțumit de faptul că deputații Blocului Comuniștilor și Socialiștilor au părăsit sala plenului chiar de la începutul întrunirii. 19 partide politice riscă sancțiuni pentru prezentarea tardivă sau neprezentarea rapoartelor privind gestiunea financiară. Mai mult, în cazul a 42 de partide, Comisia Electorală Centrală va verifica rapoartele financiare pentru semestrul 2 al anului 2023, care au fost deja depuse.
Din 61 de partide politice, 42 au depus în termen în conformitate cu prevederile legale raportul privind gestiunea financiară pentru semestrul 2 al anului 2023. Trei partide politice nu au prezentat raportul în conformitate cu prevederile legale, dar au prezentat raportul doar pe suport de hârtie. Printre acestea se numără Partidul Politic Partidul Schimbării, Partidul Național Liberal și Partidul Socialist din Moldova. Alte două partide politice au prezentat raportul, dar au încălcat termenul prevăzut de lege. Acestea sunt Partidul Politic pentru Oameni, Natură și Animale și Mișcarea Social-Politică a Romilor din Republica Moldova. Totodată, restante la acest capitol au rămas 14 partide politice, iar rapoartele acestora privind gestiunea financiară pentru semestrul 2 al anului 2023 nu au ajuns la CEC. CEC a inițiat 19 procese contravenționale în privința partidelor politice pentru prezentarea tardivă sau neprezentarea rapoartelor privind gestiunea financiară pentru semestrul 2 al anului 2023, ceea ce înseamnă că acestea riscă sancțiuni sub formă de avertisment sau amendă de la 120 la 400 de unități convenționale. Republica Moldova va participa la sesiunea de iarnă a adunării parlamentare a Consiliului Europei, care va avea loc în perioada 22-26 ianuarie la Strasburg, anunță Parlamentul de la Chișinău într-un comunicat. Legislativul va fi reprezentat de deputatul Ion Groza, vicepreședinței Parlamentului Mihail Popșoi și Vlad Bătrâncea, precum și de deputatele Natalia Davidovici și Adela Răileanu. În cadrul sesiunii se va discuta despre evoluțiile recente din Orientul Mijlociu, cazurile de tortură, locurile de detenție din Europa, utilizarea necorespunzătoare a sistemului juridic, libertatea presei și securitatea jurnaliștilor, globalizarea pe timp de criză și de război, abuzul asupra copiilor în instituțiile din Europa, situația copiilor din Ucraina, procesele din Belarus, alegerile din Serbia. De asemenea, în cadrul sesiunii de iarnă vor fi aleși noul președinte și vicepreședinte APCE, precum și comisarul Consiliului Europei pentru Drepturile Omului. De menționat că Republica Moldova este membru al Consiliului Europei din anul 1995. Atragerea investițiilor străine și crearea locurilor de muncă sunt principalele obiective setate pentru acest an. În cadrul Forumului Economic Mondial de la Davos, prim-ministrul Dorin Recean a menționat cât de importante sunt discuțiile dintre liderii politici cu viitorii investitori. Obiectivul nostru este aici să avem stabilite legăturile care sunt necesare pentru ca să aducem mai multe investiții în Republica Moldova. Pentru că noi suntem nemijlocit în vecinătatea acțiunilor militare active, este important ca businessul să simtă și susținerea politicului din țările lor ca să vină în Republica Moldova. Și World Economic Forum, adică Forum Economic de la Davos, este anume acel format de întâlnire între politic și comunitatea de afaceri, care este necesar pentru ca comunitatea de afaceri să facă investiții în zone precum Republica Moldova. Investițiile străine vor contribui la crearea mai multor locuri de muncă bine plătite, la o productivitate a muncii mai înaltă și la o economie prosperă care să aducă bunăstare cetățenilor, a mai menționat șeful executivului. Lucrările Forumului Economic Mondial de la Davos se încheie pe 19 ianuarie, iar din componența delegației țării noastre mai fac parte ministrul Dezvoltării Economice și Digitalizării Dumitru Ailaiba și secretara de stat a Ministerului Energiei Carolina Novac. La cererea președinției, Centrul Național Anticorupție urmează să decidă dacă Maia Sandu poate intra în posesia a 30.000 de euro. Banii sunt partea premiului Timișoara pentru valori europene, acordat zilele trecute președintei de primarul Timișoarei. În timp ce unii cred că există loc de interpretare a legislației, autoarea legii integrității crede că șefa statului nu poate să accepte premii bănești nici într-un caz. Instituția prezidențială a trimis un demers către CNA pentru a oferi un răspuns despre modul în care legislația tratează astfel de situații. Președintea Maia Sandu nu a primit premiul Bănesc. În momentul în care va fi clar dacă legea permite recepționarea acestuia, instituția prezidențială va acționa transparent și va informa publicul despre modul în care vor fi utilizate aceste resurse, a declarat Irina Gotișan pentru postul TV8. Presa a cerut și părerea președintei Comisiei Juridice a Parlamentului. Olesea Stamate, care a fost și consiliera Maiei Sandu, crede că există loc de interpretare atât timp cât pe lângă 30.000 de euro premiul mai include o diplomă și o medalie.
La moment, legea integrității spune că banii nu pot fi acceptați. Nu este ceva care se admite, dar nu este un cadou. Este parte a unui premiu, o diplomă cu suma respectivă de bani, ceea ce nu este reglementat expres de legislație. O situație care nu este întru totul reglementată de lege. Legea nu poate să reglementeze toate situațiile care apar. Atunci vom aplica legea prin interpretare și vom vedea care este soluția. A menționat președinta Comisiei Juridice Numiri și Imunități, Olesa Stamate. Tot primăria din Timișoara a scris că banii au fost colectați de la sponsori, fără să indice însă cine sunt ei. Cel mai scump cadou pe care l-a primit Maia Sandu anul trecut, în calitatea ei de președinte, este o vază din cristal poleită cu aur, dăruită de președintele Cehiei. Aceasta a fost evaluată la 26.000 de lei. Potrivit legii, însă, șefa statului nu are dreptul să o ia acasă decât dacă se decide să o răscumpere. Republica Moldova ar putea avea o autostradă care să facă legătura cu România. Ministrul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, Andrei Spânu, susține că va oferi în următoarele săptămâni detalii legate de lansarea unui asemenea proiect. Potrivit oficialului, acest proiect ar putea deveni realitate până în 2035. Nimeni nu-ți va aloca bani dacă nu argumentezi că este nevoie de autostradă, pentru că nu ne apucăm de dragul construitului. Nu se mișcă lucrurile fără un studiu de prefezabilitate, durează cam jumătate de an. După, ai nevoie de un studiu de fezabilitate care îți arată detalii și care poate dura un an jumătate, doi. Apoi urmează proiectarea, ai nevoie de o proiectare serioasă ca acest drum să țină 40-60 de ani și asta poate dura ani în funcție de lungime și complexitate, a declarat ministrul infrastructurii în cadrul unei emisiuni televizate. Oficialul a precizat că urmează identificarea resurselor financiare, lansarea unei licitații și începerea lucrărilor. Potrivit lui Andrei Spânu, o autostradă ar putea implica costuri de circa 1 miliard de euro. Prioritățile guvernului în contextul deschiderii negocierilor cu Uniunea Europeană, oportunitățile programelor de cooperare transfrontalieră și utilizarea eficientă a banilor publici au fost subiectele discutate de prim-ministrul Dorin Recean cu președinții de raioane și șefii oficiilor teritoriale ale Cancelariei de Stat în cadrul unei ședințe desfășurate la Casa Guvernului. Șeful executivului a îndemnat reprezentanții autorităților publice locale să dezvolte capacitățile de scriere a proiectelor și să formeze la nivel raional echipe responsabile pentru elaborarea acestora. De asemenea, premierul Dorin Recean a accentuat importanța sustenabilității proiectelor pentru livrarea unor rezultate cu impact pe termen lung pentru oamenii din localități. Obiectivul nostru comun este să creștem bunăstarea cetățeanului. În acest sens, este important să coordonăm agendele autorităților publice centrale și locale, să prioritizăm necesitățile oamenilor și să facem investiții care dezvoltă capacitatea noastră de a-i deservi, a precizat prim-ministrul Dorin Recean. La ședință au fost prezentate oportunitățile de atragere a investițiilor prin prisma proiectelor transfrontaliere, istoriile de succes și aspectele privind condițiile de eligibilitate. Guvernul nu renunță la taxele vamale pentru firmele din stânga Nistrului. Vicepremierul Oleg Serebrean s-a întâlnit la sediul OSCE din Tiraspol cu Vitale Ignatiev, negociatorul șef al regimului secesionist. Negociatorul șef de la Chișinău a accentuat necesitatea identificării soluțiilor viabile la cele mai stringente probleme ale locuitorilor de pe ambele maluri ale Nistrului, evitării acțiunilor unilaterale și discriminatorii în privința fermierilor din raionul Dubăsari, a școlilor cu predare în limba română, funcționarilor din subdiviziunile teritoriale ale autorităților publice ale Republicii Moldova amplasate în zona de securitate și altor categorii de cetățeni. Referitor la obiecțiile invocate de reprezentantul politic de la Tiraspol privind prevederile noului cod vamal al Republicii Moldova, a fost menționată că aceste cerințe sunt menite să aducă treptat activitatea acestor întreprinzători în câmpul legal național, cu respectarea regulilor de concurență loială și a angajamentelor asumate de Republica Moldova la nivel internațional. În același timp, Chișinăul i-a cerut Tiraspolului să renunțe la taxele pentru agricultorii de la Dubăsari și la tarifele majorate pentru școlile românești. Neobosnovane, s-a noastră точки зрения, бурная реакция Тирасполя на попытки уравновесить функционирование экономических агентов на обоих берегах Днестра рискует за в негативном ключе школьников и учителей 8 образовательных учреждений с преподаванием на румынском языке, которые ни в коем случае не подлежат вовлечению в политические диспуты. Это двойное, по сути, налоговое обложение. Нарушает категорически
Как договоренности переговорного процесса, так и сложившийся механизм является нарушением принципов свободной торговли, и все это является дополнительной нагрузкой, которая деструктивно влияет на ход переговорного процесса. Un joc neinspirat din partea ambelor părți, astfel a comentat deputatul PAS Oazon Antoi, întrevederea dintre vicepremierul Oleg Serebrean și reprezentantul Tiraspolului Vitale Ignatiev. Războiul din Ucraina a izolat această fășie de pământ de Rusia. Ei au devenit mult mai vulnerabili. În prezent avem un fel de concubinaj între malul stâng și malul drept, dacă ne uităm la sectorul energetic, da. Când ei... O interdependență. Da, noi plătim un preț rezonabil pentru zilele de azi, iar ei produc această energie și o oferă pe malul drept din gazul furat rusesc. Noi întreținem acest regim, dar ceea ce vedem noi azi este mai degrabă un spectacol. Cei de la Tiraspol știu că legea deja este votată și trebuie să o execute și deci se respectă acest joc care fără inspirație de ambele părți, dar oricum rămâne deschisă întrebarea cum procedăm în continuare. Întrevederea în formatul 1+1 a avut loc pe fundalul mai multor decizii ale Tiraspolului ca măsuri de răspuns la faptul că din 1 ianuarie au intrat în vigoare prevederile noului cod vamal al Republicii Moldova. O parte dintre agricultorii care activează în stânga Nistrului nu și-ar putea transporta materia primă pe malul drept din cauza cererii autorităților din regiunea transnistreană de achitare a taxelor vamale. Aceste aspecte ar agrava starea financiară a întreprinderilor. Astfel, Asociația Forța Fermierilor solicită implicarea Biroului Politici de Reintegrare și Guvernului pentru rezolvarea problemei fermierilor. Începând cu 17 ianuarie, agricultorii din câteva sate din stânga Nistrului nu ar putea transporta materia primă pe malul drept. Dincolo de faptul că așa zisele autorități ale Transnistriei le cer achitare, așa ziselor taxe vamale în mărime de 10-15 dolari per tonă de producție, fermierii sunt obligați să se înregistreze în pretinsul registru al agenților economici din Republica Autoproclamată și să deschidă conturi în băncile transnistrene. Se arată într-un comunicat al Asociației Forța Fermierilor, imposibilitatea transportării mărfii și-ar lăsa amprenta negativă asupra stării financiare a întreprinderilor. În contextul în care lucrările agricole încep imediat, ar fi nevoie de acces la terenurile de pe traseul Tiraspol-Kamenka, potrivit Forței Fermierilor. Astfel, asociația solicită guvernului organizarea în termen de maxim 3 zile a întrevederii dintre viceprim-ministrul pe politici de reintegrare și fermierii care activează în stânga Nistrului aflat sub jurisdicția Republicii Moldova. Elaborarea și implementarea urgentă a mecanismului de sprijin financiar special al agricultorilor din satele amplasate în stânga Nistrului și negocierea promptă cu administrația din Tiraspol a problemei producătorilor agricoli. Marți 16 ianuarie la sediul OSCE de la Tiraspol a avut loc reuniunea reprezentanților din regiunea Transnistreană și celor de la Chișinău. Subiectul principal al discuțiilor dintre Vitalie Ignatiev și Oleg Serebrean a fost noul cod vamal și taxele pe care urmează să le achite agenții economici din stânga Nistrului. Întâlnirea în format 1+1 a avut loc după o pauză de mai mult de 9 luni. În urma acestora, Chișinăul s-a ales cu câteva rezultate, spune Oleg Serebrean. Una dintre acestea este că Tiraspolul nu va crea impedimente pentru fermieri. Serviciul de Informații și Securitate anunță că a intrat în posesia de date ce indică la relansarea campaniilor de dezinformare și manipulare cu scopul de a destabiliza societatea și securitatea regională. Potrivit SIS, țintele noi etape ale campaniei de dezinformare și manipulare sunt compromiterea relațiilor diplomatice ale Republicii Moldova, în special relațiile moldo-ucrainene, scăderea încrederii și a intensității cooperării la toate nivelurile dintre autoritățile de aici și Ucraina. Conform datelor obținute de SIS, un grup de persoane pregătește lansarea în spațiul public al narativului prin care acuză instituțiile statului de acțiuni orientate contra unor cetățeni ai Ucrainei care ocupă diverse funcții în instituțiile guvernamentale ucrainene. Printre membrii grupului respectiv se regăsesc și foști ofițeri de informații, cetățeni ai Republicii Moldova, care în diferite perioade au fost demiși și eliberați pentru acțiuni coruptibile, însușirea banilor publici, abuz de putere, sechestrări de persoane, interacțiuni nesancționate cu servicii speciale străine. De asemenea, pentru a da o pseudo-credibilitate acțiunilor sale, se intenționează publicarea unei pretinse copii a unui document, parte a unui dosar penal gestionat de una din procuraturile specializate.
Scopul campaniei de dezinformare și manipulare este de a afecta relațiile dintre autoritățile din Republica Moldova și Ucraina și a diminua intensitatea cooperării la toate nivelele, avertizează SIS. Totodată, instituția îndeamnă cetățenii să fie vigilenți și să se informeze din surse oficiale și credibile. SIS atrage atenția asupra faptului că frecvența și amploarea unor astfel de manifestări va crește pe durata anilor 2024-2025, fiind țintite procesele de reformă, cele electorale care se vor desfășura în Republica Moldova, dar mai ales procesul de negocieri pentru aderarea la UE. Recomandăm cetățenilor să fie vigilenți și să se informeze din surse oficiale și credibile. Serviciul își desfășoară activitatea în strictă conformitate cu legislația în vigoare și în interesul Republicii Moldova și va reacționa prompt la orice amenințare îndreptată împotriva securității naționale, se mai arată în comunicatul emis. Guvernul Republicii Moldova atenționează cetățenii să fie atenți la falsuri. În ultima perioadă, oamenii au primit tot felul de mesaje de la escroci, a căror scop era depozitarea de anumite sume de bani. Escrocii folosesc diverse metode pentru a-i contacta pe oameni. Vorbim despre site-uri web false create, anunțuri online, mesaje pe rețele sociale, e-mail-uri spam sau în unele cazuri chiar și SMS-uri pe care le-au recepționat cetățenii Republicii Moldova. Una din metodele preferate este crearea unor pagini pe rețele sociale sau distribuire de mesaje text care propagă tentative de fraudă. Este și cazul paginilor care se deghizează, de exemplu, în Aeroportul Internațional Chișinău sau Poșta Moldovei și pretind că vând valize sau colete. Atenție, acestea sunt tentative de fraudă, iar cetățenii trebuie să fie foarte atenți să nu cadă în plasa escrocilor. Doamnelor, domnilor, retrospectiva săptămânii se încheie aici. Sunt Maria Filimon și vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de Vocea Basarabiei, vocea care ne unește. Duminică, colega mea, Nicoleta Toacă, vă invită să priviți cele mai importante evenimente și reportaje sociale care au marcat săptămâna. Pe curând!